Opre, oacă, opre! Opre, opre, oacă, opre! Sus! Te-a dracu să te ia pe tine. Fratele meu, mă, lăutari! Rău saxul să moară mama, rău. Cel mai dur. Fabrică de muzică fără nicio vindecare. Să mă uiți în viața ta. Brațele care tu ai crescut. Eu te rog, copile, să nu uiți de mine. Dar frumos, că ești puiul meu, sânge din sânge. Mulțumim, Terchilă. Dar fi supărarea cea mai mare, fără nicio vindecare. Să nu uiți viața ta. Leu de la Rășiori. Mulțumesc că m-ai chemat să moară băiatul Rubi. Și că te iubesc. Să moară băiatul Rubi de mine. Să moară nepotul băiatul și fetele. Oale, am un respect aparte. Mai simțit? Leo! Da ce? Are și emoții. Da, zici că ți la mine, jos? Vii și eu cu gilet și mai târziu. Se duc la piscină, că te duci și la mai târziu. Duce la mine la piscină. Doar mulțumită ție. Cântă foarte bun. Astăzi o te iubire. Ai știu să rai, ai știu să ierți, cât pentru șovie. Datorită ție. Acum o să mă faci ție? Nu vezi că am vin fiert? Astăzi suntem bine. Vă pup pe toți, vă pup. Tu le-ai spus mereu despre mine, că sunt cel mai bun om din lume. Datorită ție, copii sunt bine. Tu le-ai spus mereu despre mine, că sunt cel mai bun om din lume. Doar mulțumită ție,
și vă iubim. Și cu regele Mamiru, care să știe. Când bea cu mătă Miunicu, băi, nu se poate. Anicu să moară ăla dacă nu bea. Fac spune, am putea păcări la Anicu. Vrea să-i bage vodka. Nu beau să nu beau. Nu doare capul ăla. Nu te doare. Bagă-le uțule. Ați promit în casă, nu te doare. Nu mă fac. Cântă-mă tu. Ia regimul. Să moară Cel mai mare neagă. Să rămână apărat. Mamirule! Cuvintele nu găsesc și nu știu cum Te pup cu mete, Elvis, te pup, da? să mai mulțumesc. Dar cum e ziua mea? Răbdare de fiere ai avut să ierți orice tu ai știut. Că noi ce s-ar fi ales dacă nu mai fi înțeles. Emoțiile nu mă stăpânesc, cuvintele nu-mi stăpânesc și nu știu cum să îți mai mulțumesc. Răbdare de fier ai avut să ierți tot ce tu ai știut. De noi ce s-ar fi ales Motru, dacă nu mă înțeleg. Primarul din Berceni. Mulțumită ție, astăzi suntem bine. Ai știut să lați, ai știut să ierți, cât pentru două vieți. Datorită ție, copii sunt bine. Tu le-ai spus mereu despre mine că sunt cel mai bun om din lume. Vreau de la Rășor și vreau de la Cuvânt. Cum să te iei cu ăștia, mă, să moară în familia mea? Doamne, de la Doamne, să gândim că are un antrenor. Să gândim că are un antrenor. Bă, ce mai antrenor, bă, acum? Antrenorii sunt bătrâni. Respectul, capul sus. Să moară năpatele mele. Fiecare la timpul lui să-și meargă banda. Ăla e rege că moare rege. Ăla e rege că moare rege. Ăla e rege că moare rege. Ăștia e regi acum. Eu vorbesc ce vreau, băi, Eminescu al Lăutară. Eu sunt Mamiru, ești nebun? Ce-ți treacă peste mine? adevărat. Zile, mă, zile, Mai mami. pune-i să îmbrace o direasă că nu știți de ce vorbe legate. Culcă-te, du-te în casă și pute în pat. Strigi live-ul să mă arăt. Bagă-le. Swing la minor. Știi ce zic, nepate? Nu cu tine că tu... Așa, tată, așa, tată, bravo, bravo, tată. Ți-ai Iau revenit. Doamne! Băi, ei, bă! Am și eu, Doamne, pe cineva. Băi, Doamne, e Artur și cu Alina mea. Dof, cine știe când mi-e greu, cine știe când mi-e greu. E Artur, este băiatul meu.
Atunci când mi-e, Doamne, cel mai greu, mai Doamne, atunci când mi-e cel mai greu, apare Te pup, Chili, te pup. Vine și mă ia în brațe, vine și mă ia în brațe și-mi trece de orice supărare. Cine e, Doamne, inima mea? E Artur și Galina. Ce bine e, Doamne, să ai băiat și spune, Doamne, Bernasuca. Cine e, Doamne, inima mea? E Raul, Doamne, puterea mea. Ia-uzi, Nicule! Băi, bă! Am să muncesc ca un nebun, ca un nebun. Dă drumul la live, mă, că nu mai e nicio problemă. Să rămână Alina lui Artur al tău. Zâna, te pupă mămirul de 2000 de ori. Respect să mor la pușcărie. Barusanco, să moară în ăla. Talentă calificată. Mersi, nepoai, vă pupă toți. Leo Roșori, cum Mai e? cântă și Lucu Mătu. Fac și eu două vorbe pentru fratele meu, pentru Nicu Raicu și pentru Raula lui. Așa cum intră el. Să moară familia mea. Să moară în ăla, nevastă mea, familia mea. Fă două, trei vorbe puternice. Ia să auzim două, trei cuvinte la secundă. Topoare sălbi. Auzi ceva de Smart 2 n-ai? Care a spus să mă ajut. Două, trei cuvinte eu vreau să vă spun. Mai Doamne, că viața mea era să vă spun două cuvinte, să vă spun două cuvinte. Ăla-i totul pentru mine, ăla-i tot ce am pe lume. Două, trei cuvinte să vă spun. Măi, Doamne, ce simte Nicu pentru Raul. La da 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 la da da. Pentru el muncesc și tac, că e scumpul meu băiat. Ăla e regele meu, ăla e băiatul meu. Bravo. Să cânte, Doamne, cu veitul de Raul, Raul al lui Nicu.